Bună dimineața! În dimineața aceasta am Maiala, care stă pe foile mele de cop din desfibrator și trebuie să o desfac de aici, să o scot de pe foaia de cop și să o pun în borcanelul ei. Maiala o folosim spre a oferi gratuit la șorțurile noastre și o mai adăugăm și la săculeții de pâine. Pe toate le găsiți pe site. Dar este o muncă în spate, în spatele acestui produs viu, practic. Este apă și făină fermentate și sunt vii. Efectiv, sunt vii. Este o adevărată muncă, muncă frumoasă, pot să zic eu, căci îmi place să o fac, așa că acum trebuie să adun toată maiaua și să o pun în borcanel. Așa arată maiaua deshidratată. Se sparge foarte, foarte repede și o pun în borcanel. Și bineînțeles că pun altă maia în loc ca să nu stea degeaba deshidratorul. Trebuie să producă și el ceva. În același timp, m-am pus și pe frământat o pâine. Cea mai bună terapie pentru zilele posomorâte sau pentru zilele mai puțin bune. Mi-am pregătit făina, apa, iar aici este prefermentul care este plin, plin, plin de bule și îl voi turna tot. E așa de frumos să vezi cum din apă și făină, prin puțină fermentare, prin puțină răbdare, poate să crească sub ochii tăi o maia și apoi să-ți crească o dita mai pâinea și să iasă o pâine atât, atât de bună. Pentru cine nu a încercat, pâinea cu maia nu are același gust ca o pâine cu drojdie. Este puțin, puțin mai acrișoară. Este mult mai plină de bule, adică mai aerată și consistența este alta. Îți dai seama pe loc, chiar dacă ai mâncat vreodată sau chiar dacă n-ai mâncat, că pâinea pe care o mănânci nu e făcută cu drojdie. Cum zic eu, e ceva magic la mijloc. Pâinea cu maia te învață să ai răbdare. Te învață lecția aceasta foarte, foarte importantă a răbdării și nu te învață numai pe tine ca părinte care o faci, dar îi învață și pe copii că procesul este unul destul de lung și trebuie să avem răbdare. De ce? Pentru că nu mai cu răbdare iese un lucru calitativ, iese un lucru bun și asta încerc să le explic mereu copiilor. Trebuie să învățăm să avem răbdare. Dar mă gândesc la mine când eram mică și nu aveam deloc răbdare, așa că nu pot să le cer lor prea multe. Deja știu să aibă destulă răbdare pentru vârsta lor. Așa că așteaptă cominței după o pâine chiar și 2 zile până e gata. O zi frumoasă vă doresc și ne vedem pe data viitoare!